Teorema celor trei perpendiculare. Enunțul acesta este următorul. Dacă AO este perpendicular pe planul alfa, O este un punct ce aparține planului alfa, D este o dreaptă inclusă în planul alfa și B este un punct care se află pe dreapta D, astfel încât OB să fie perpendicular pe D. Rezultă din toate acestea că AB este perpendiculară pe dreapta D. Folosind teorema celor trei perpendiculare, să rezolvăm următoarea problemă. Avem un triunghi ABC cu AB congruent cu AC, ambele fiind egale cu 15 cm, deci triunghiul nostru este un triunghi isoscel. BC-ul este de 18 cm. PA o perpendiculară pe planul ABC, astfel încât AP-ul să fie de 16 cm. Să determinăm distanța de la punctul P la dreapta BC. Pentru început trebuie să construim această distanță. O să folosim teorema celor trei perpendiculare. Avem PA perpendiculară pe planul ABC. BC este o dreaptă inclusă în planul ABC. Ducem din A o perpendiculară pe BC. O notăm AM, perpendiculară pe BC. AM este inclusă în planul ABC. Și atunci, o să desenăm mai întâi AM, și atunci, conform teoremei celor trei perpendiculare, rezultă că PM este perpendiculară pe BC. Din astea, PM perpendiculară pe dreapta BC și atunci distanța de la punctul P la BC este acest PM pe care trebuie să îl calculăm. Pentru început să calculăm AM-ul. Pentru că triunghiul este isoscel și am dus, deci triunghiul ABC fiind isoscel și AM fiind perpendiculară pe BC, asta înseamnă că este înălțime și înălțimea în triunghiul isoscel este și mediană. Asta înseamnă că M este mijlocul laturii BC. Fiind mijloc, îl împarte pe BC în două părți egale și anume BM și MC, ambele fiind egale cu 9 cm. Folosind teorema lui Pitagora în triunghiul ABM, care este dreptunghic în M, avem AB la puterea a doua este egal cu AM la puterea a doua plus BM la puterea a doua. Înlocuind, AB la a doua e 15 la a doua, egal AM-ul nu-l cunoaștem, la puterea a doua, plus BM care e 9 la a doua. De aici rezultă că AM este egal cu radical din 225 minus 9 la a doua, adică 81. Înseamnă că AM este egal cu radical din 144, adică AM este egal cu 12 cm. După ce am calculat AM, mergem în triunghiul PAM. Cum PA este perpendiculară pe planul ABC și AM este o dreaptă inclusă în acest plan ABC, rezultă că PA e perpendiculară și pe AM. Asta înseamnă că triunghiul PAM este un triunghi dreptunghic în A. Și aplicăm iarăși teorema lui Pitagora. Îl știu acum pe AM că este 12 și AP-ul 16. Obținem că PM la pătrat, asta fiind ipotenuza, este egal cu PA la pătrat plus AM la pătrat. De unde rezultă că PM pătrat este egal cu PA 16 la 2, 256 plus AM pătrat 144 egal 400. Deci PM este egal cu radical din 400, adică 20 de centimetri. Și aceasta este distanța de la punctul P la dreapta BC.